thank you for your word. Îți mulțumim pentru cuvântul tău, Tatăl. We open our hearts to you. Ne deschidem inimile, Doamne, ție. That Lord, you may speak to us. Ca Tu să vorbești cu noi. We submit ourselves that Lord, Ne ridicăm ție, Doamne. you may rebuke us, correct us, and train us. Să ne mustri, Doamne, și să ne antrenezi, Doamne. So that we can become better equipment for you to use. Ca să devenim, Doamne, un echipament mai bun, ca Tu să ne folosești. In Jesus' name we pray. În numele Lui Iisus. Amen. Amin. One day, Într-o zi, death was walking into the streets on the way to the city. moartea umbla pe străzi, în drum spre oraș. And a man met with death and asked him, "Where are you going and what are you going to do?" Și un om s-a întâlnit cu moartea și a întrebat, încotro te îndrept și ce vrei să faci? "I am going to take 100 people," death replied. La care moartea îi spune, mă duc să iau 100 de oameni. "That's horrible," the man said. Omul spune, asta e oribil. "That's the way it is," death said. "That's what I do." Iar moartea îi spune, cu asta mă ocup eu. So the man left and hurriedly went into the city so that he could warn everyone about death's plan and that they should be careful. Și omul, auzind acestea, a alergat spre oraș ca să le spună fiecăruia, să-i anunțe, să-i avertizeze despre planul morții. As the evening fell, the same man met with death on the way back home. La lăsarea serii, același om s-a întâlnit cu moartea în drum spre casă. And he told him, "You told me you're going to take 100 people. Why did 1,000 die?" Și s-a adresat morții. Mi-ai spus că vei lua 100 de oameni. De ce au murit 1000? "I kept my word," death responded. Iar moartea a spus, mi-am ținut cuvântul. "I only took 100 people. Am luat doar 100 de oameni. Worry took the rest. Îngrijorarea era de ceilalți. I only took 100. Eu am luat doar 100. Worry took the rest." Îngrijorarea era pe ceilalți. You know, many times we assume that worry is a simple thing. De multe ori, noi presupunem că îngrijorarea este un lucru simplu. But when you read the Bible and you discover the number of verses that the Bible talks about worry, Dar când citești Biblia și descoperi cât de multe versete în Biblie se vorbește despre îngrijorare, then it is something that we should take seriously. este un lucru pe care trebuie să-l luăm foarte serios. What is worry? Ce este îngrijorarea? According to the English dictionary, worry refers to the thoughts, În dicționarul englez, îngrijorarea se images, imagini, emotions, emoție and actions of a negative nature. I want to take note of that. și acțiuni negative. In a repetitive, În mod repetitiv uncontrollable și necontrolat. manner. Maniere. Într-o manieră, într-un mod necontrolat. So it involves our thoughts. Deci implică gândurile noastre, It involves images that we create in our mind. imaginile pe care le creăm în mintea noastră And then it results to negative actions. și de aici rezultă comportament neadecvat. In other words, this is not a Christian writing. În alte cuvinte, asta nu este o scriere creștină. This is a normal human being Este vorba de un om normal. who says that worry always ends up with a negative action. Care spune că îngrijorarea întotdeauna se termină cu o acțiune, un comportament negativ. Worry has never resulted into anything positive. Îngrijorarea nu rezultă niciodată în ceva pozitiv. Psychologists say that worry is equivalent to anxiety. Psihologii spun că îngrijorarea este echivalentă anxietății. And anxiety is a condition.
Și anxietatea este o condiție. Are we together? It is a condition. Este o condiție. Many times you'll hear people talking about anxiety attacks. De multe ori auzim oameni care discută despre atacuri de anxietate. Or sometimes they refer to it as a panic attack. Sau de multe ori se mai referă și la atacul de panică. And usually those come because of mental images. Și de cele mai multe ori acestea vin din cauza, datorită imaginilor pe care le creăm. And thoughts Și gândurile that result into a negative action or a negative behavior. care rezultă asupra unor acțiuni negative și a unui comportament negativ. So some people, when they get to a high place, Deci sunt unii oameni care, dacă ajung într-un loc înalt, sus, they begin to have thoughts that they will fall down. încep să aibă gândul că vor cădea de la And înălțime. then they have images Și își fac imagini. of them falling down. Imagini cu ei căzând. And it triggers a chemical reaction in the body that causes anxiety. Și lucrul acesta duce la o reacție chimică în corp care se transformă în anxietate. Some people in a small enclosed room, Sunt alți oameni care, într-o încăpere mică, and the mind begins to think that the walls will close in. și mintea începe și să gândească, să-i spune că zidurile se apropie de el. And that they will fall. If Și the că walls vor will fall cădea on them. peste. I remember my first time to fly in a plane. Mi-aduc aminte primul meu zbor cu avionul. All my life I had prayed and wished that I would go into a plane. Toată viața m-am rugat și mi-am dorit să zbor cu avionul. And I used to feel envious and jealous of those people who were flying. Și eram gelos și invidios pe cei care zburau cu avionul. And one day, God gave me the privilege to get into a plane. Și într-o zi Dumnezeu mi-a acordat privilegiul de a fi într-un avion. I was excited. Eram foarte entuziasmat. I got into the plane, sat on the chair, put on my seatbelt, and I was feeling, wow. M-am urcat în avion, m-am așezat pe scaună, mi-am pus centura și mă simțeam, wow, Finally, I have become a great man. în sfârșit am ajuns un om mare. Until the plane started taking off. Până când avionul a început să decoleze. And I have never understood why they never take off and go in a straight line. Always they take off and start turning the other way around. Și niciodată nu am înțeles de ce nu decolează și să-și păstreze o linie dreaptă. Întotdeauna se întorc pas spre stânga, pas spre dreapta. And the moment the plane tilted like this, my heart was in my mouth. Și în momentul când avionul a început să ia spre stânga, inima mea mi s-a urcat până în gură. And I started asking myself, who told me to come into this film? Și am început să mă întreb singur, cine m-a pus să vin în avion. I never enjoyed that flight. Niciodată, nu m-am bucurat deloc de We got into a place where the plane was getting into the clouds. Am ajuns la un moment dat, avionul a ajuns în nori. And it started going boom, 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 boom. Și a început să tremure, să fie turbulențe. Here I am. I was big and muscular rugby player. Eram mare, musculos, jucător de rugby. And I am trying to hide my fear. Și încercam să-mi ascund temerea. And my stomach is turning on the inside. Și stomacul meu se întorcea pe toate părțile. And I am seeing images of this plane crashing and that we are dying. Și aveam imagini, făceam imagini când avionul se va prăbuși și va muri. I started repenting my sins. Am început să mă pocăiesc păcatele mele. Even things that were not my mistakes, I was asking God to forgive me. Chiar dacă nu erau greșelile mele, rugam pe Dumnezeu să mă ierte. Because worry creates those images and pictures that make us to respond in a negative way. Pentru că îngrijorarea creează aceste imagini pe care ne le facem și într-un mod negativ.
Now, worry is experienced from anxiety. Îngrijorarea face parte din anxietate. Or concern about real or imagined things. Real. They're either real issues or just things that we are imagining. Și începi să te întrebi dacă sunt într-adevăr ai motive să te îngrijorezi sau doar îți imaginezi tu. And I want to say openly that most of us worry about unnecessary things. Și vreau să vă spun că majoritatea dintre noi ne îngrijorăm pentru niște lucruri minore. A man by the name of Brian Minea Un bărbat pe numele Brian Minea gave some statistics. Ne-a dat niște statistici. He said 40% of all the things that we worry about never happen. Ne spune că 40% din lucrurile pentru care ne îngrijorăm nu se întâmplă niciodată. 30% of all our worries involve past decisions that cannot be changed. 30% din îngrijorările noastre implică decizii luate în trecut pe care nu le putem schimba. 12% of our worries focus on criticism from others who spoke because they felt inferior to us. 12% dintre îngrijorările noastre implică lucrurile pe care le-au spus alte persoane care se consideră superioare nouă. Inferior. They felt inferior to us. Care s-au simțit inferioare, nu superior. 10% are related to our health, which gets even worse when we worry. 10% din îngrijorările noastre sunt asupra sănătății noastre, care devine și mai grea dacă ne îngrijorăm. Problema devine mai rea. All that adds up to 92%. Toate astea ajung la 92%. Only 8% of our worries Doar 8% din îngrijorările noastre can be described as legitimate. pot fi îngrijorări reale. Can you imagine? 92% of our worries are not legitimate worries. 92% din îngrijorările noastre nu sunt bazate pe niște lucruri reale. And yet, they occupy 100% of our time. Și totuși, ele ne ocupă 100% din timpul nostru. In other statistics, În alte statistici, it is said 43% of all adults in America spune că 43% din adulții din America suffer health effects due to worry and stress. suferă diferite probleme cu sănătatea din cauza îngrijorării. 43% of adults in America 43% din adulții americani suffer health conditions because of worry and stress. au probleme cu sănătatea datorită îngrijorării și stresului. 75% of adults in America 75% din adulții din America who visit doctors in the hospital care vizitează doctori în spital visit because of stress-related complaints or disorder. ajung la spital, se plâng din cauza stresului și îngrijorările pe care le au. And I want to remind you Și aș vrea să vă reamintesc that out of all those 75, 40% of the things that are taking them to the doctor are things that will never happen. Vreau să vă reamintesc că din toate lucrurile astea, 45% cu care mergem noi la doctor, probleme care le avem, nu se întâmplă niciodată, nu sunt lucruri reale. 30 of them, 30% are of decisions made in the past that cannot be changed. 30% fac parte din deciziile pe care le-am luat în trecut și nu avem cum să le schimbăm. 12% are based on criticism by other people.
12% sunt bazate pe criticile din partea altor oameni. And so you understand why the Bible gives time and scriptures and verses to address the issue of worry. Și de aici putem înțelege de ce Biblia ne acordă timp și versete și pasaje dedicate doar îngrijorării. And I want to believe that each and every one of us at every particular time has one worry or another. Și trebuie să recunoaștem că fiecare dintre noi, nu contează timpul, dar avem o îngrijorare sau alta. If you have ever asked yourself this question, what if? Probabil ne întrebăm fiecare, ne punem aceeași întrebare. Dar dacă You are worried. ești îngrijorat, What if? dacă, It is a question that is prompted by a worry that something may not go the way you intended. este o îngrijorare și o întrebare pe care ți-o pui de fiecare dată când te gândești că dacă acest lucru pot apărea probleme întotdeauna. So all of us at one point or another go through a process of worry. Deci fiecare dintre noi la un moment dat trecem printr-un proces și o îngrijorare. It may be because of a past decision. Poate fi din cauza unei decizii din trecut, It may be because of something that you are imagining will happen. poate fi din ceva pe care îți imaginezi să se poate întâmpla, It is possibly because of criticism that you face, posibil din cauza criticilor pe care le primești, or a health situation sau unei probleme de sănătate, that makes you think or causes worry and anxiety in you that becomes uncontrollable. care provoacă îngrijorări și anxietate în corpul tău, este o problemă. Jesus talked about worry several times. Iisus vorbește despre îngrijorare de foarte multe ori. And the passage of scripture is one of the most difficult passages of scriptures to understand. Iar în pasajul din Scriptură este cel mai dificil de înțeles unde vorbește despre In îngrijorare. Matthew chapter 6, verse 25 to verse 27, Matei, capitolul 6, de la 20 la 27, he says, do not be anxious, do not worry about your life. spune, nu fii anxios, nu te îngrijora pentru viața ta. And that's a difficult thing Și este un lucru foarte dificil. because our lives are constantly under threat. Pentru că viețile noastre sunt tot timpul sub amenințare. At every stage of our lives, whether you are rich or poor, there is a worry that is associated with your life. Deci nu contează fiecare etapă a vieții tale. Când ești, fie că ești bogat sau sărac, tot ai o îngrijorare care îți afectează viața. When we were poor, we worried that we will never be rich, and we thought the rich people don't worry. Când eram săraci, ne îngrijoram că nu o să fim niciodată bogați și ne gândeam la cei bogați că ei nu au nicio îngrijorare. But when we could afford what the rich people were affording, now we were worried that those things will kill us. Acum când ne permitem și avem lucrurile pe care oamenii bogați le au, acum ne îngrijorăm că lucrurile acelea ne pot ucide. So it is awkward that Jesus is saying, do not worry about your life. Deci este ciudat când Iisus ne spune, nu te îngrijora pentru viața ta. Because we worry about life. Pentru că ne îngrijorăm. Secondly, he says, do not worry about what you will eat or what you will drink. În al doilea rând spune, nu te îngrijora pentru ce vei mânca sau ce vei bea. Who here can raise up their hand and say that since you arrived in this place, you have not thought about what you have for lunch or for dinner? Câți dintre voi ne pot spune că de când ai ajuns în acest loc, nu te-ai gândit la ce vei avea pentru prânz sau cină astăzi? Jesus says, do not even worry about what you will put on. Iisus a spus, nu vă îngrijorați pentru nimic. One of the hardest days for me is Sunday morning.
Una dintre cele mai grele zile pentru mine este duminică dimineața. Because my wife tries on several clothes and asks me, what does this one look like? Pentru că soția mea probează haine diferite și mă întreabă de fiecare dată cum arată. And I tell her it looks okay. Și îi spun că arată bine. After 5 minutes, she comes in a different one. După 5 minute vine într-o roche diferită. What about this one? Da, despre asta ce crezi? And sometimes I get upset. I guess she told you it was okay. Și de cele mai multe ori mă supăr, dar ți-am spus deja că e ok. And she puts on another one. Și pune altă roche. And eventually, the one she comes in with to church was not amongst the ones that she asked if they were okay. Și până la urmă, rochia pe care ajunge la biserică nu este niciuna pe care am probat-o și i-am spus că este ok. Because we worry about what to wear. Pentru că ne facem griji pentru ce vom purta. So I found it interesting Găsesc interesant that Jesus would speak about things that we consider basic necessities to life. pentru că Iisus vorbește despre lucruri pe care noi le considerăm vitale. In the hierarchy of needs, in the order, În ierarhia nevoilor, food mâncarea is amongst the top. este în vârf, pe primul loc. Shelter, Adăpost, housing is one of the biggest requirements. Clothing hainele is a requirement. este o cerință. So how is it that Jesus can mention that we should not worry about the basic things that we need to survive? Și cum este posibil că Iisus menționează să nu ne îngrijorăm despre lucrurile care sunt baza ca noi să supraviețuim? It means that we need to put more thought about these things. Spune că înseamnă că noi ar trebui să nu punem atât de mult preț pe aceste lucruri. He says, look at the birds of the air. Îi spune, priviți păsările cerului. They don't plant anything. Ele nu plantează nimic. They don't harvest anything. Ele nu culeg nimic. They have no storage. Nu au depozitat nimic. Yet, our Heavenly Father feeds them. Dar Tatăl nostru Ceresc le hrănește. And therefore He asks us, are you not more valuable to me than the birds of the air? Iar apoi le spune, nu sunteți voi mai importanți pentru mine decât păsările cerului. I want to make something very clear for us to understand. Vreau să fac ceva foarte clar pentru noi să înțelegem. This passage of Scripture Acest pasaj de Scriptură is not telling us not to work. nu ne spune nu munciți. You understand what I'm saying? Because I have met Christians Pentru că am întâlnit creștini who say that because of this passage of Scripture, care spun datorită acestui pasaj de Scriptură, I don't need to work eu nu sunt nevoit să muncesc. because God is going to provide for me. Pentru că Dumnezeu nu va dărui. That is not correct. Asta nu este corect. God does not encourage laziness. Dumnezeu nu încurajează leneșii. This is not a scripture to support laziness. Aceasta nu este o scriptură să încurajeze leneșii. In fact, Jesus said, he who does not work should not eat. De fapt, Iisus a spus, cel care nu muncește nu va mânca. Are we together? Uite-ți cu mine. So this is not an excuse for a Christian to say, I am trusting that God is going to give me food to eat, so I sit in the house and do nothing. Acesta nu este un pasaj în care Iisus să spună creștinului, stai în casă și nu te îngrijora de nimic pentru că vei primi de toate. It is not correct. Nu este normal. God says he will bless the work of our hands. Domnul spune, vă voi binecuvânta munca mâinilor. He doesn't bless nothing. Nu binecuvântează stând degeaba.
There is this passage of scripture, I think it's in the book of Luke, chapter 6. Este un pasaj, este în Luca, capitolul 6. Give, and it will be given back to you, a good measure, pressed down, shaken together, and running over. Dați și veți primi înapoi și cu măsura cu care măsurați, cu aceea veți primi. Okay? And Christians like to quote that passage of scripture. Iar creștinilor le place să recite acest pasaj. But we don't quote the last part of it. Dar nu recităm ultima parte din el. Because it says the same measure of what you give Pentru că spune că aceeași măsură cu care dai, will be given to you. ți se va da și ție. So if you give nothing, Așa că dacă nu dai nimic, you will be given nothing. bineînțeles că vei primi nimic. A good pressure, good measure, O măsură bună, pressed together, îndesată, and running over. de pe deasupra. You understand what I'm saying? Înțelegeți ce vreau să spun? So if you do not work, Dacă nu munciți, if you do not do anything with your hands, dacă nu faci nimic cu mâinile tale, you will not receive anything from God. nu vei primi nimic de la Dumnezeu. So I want it to be very clear. Și vreau să fie foarte clar. I am not telling us to go home and sit and be lazy and say, Pastor said, let's not worry. If God feeds the birds, He will feed me. Nu vă încurajez să mergeți acasă să așteptați să vă pice din cer. Că Dumnezeu a spus că eu hrănesc păsările cerului, deci eu nu trebuie să mă îngrijorez. El se va avea grijă de mine. If you read the book of Genesis, Dacă citiți în Geneza, there's a place where God says that until then, He did not allow the rain to pour. este un pasaj în care spune că până atunci Domnul nu a permis ploi să curgă. Because there was no one to dig the ground. Pentru că nu era nimeni să sape pământul. So until Adam was created, Și până când Adam a fost, înainte ca Adam să fie creat, then God let the rain come down. abia după Dumnezeu a lăsat ploaia să curgă. You see, many of us think that Adam was lazing about in the Garden of Eden, just enjoying paradise. Mulți din noi cred că Adam era leneș și stătea în grădina Edenului și se bucura de paradis. Just walking with Eve and having fun. Doar plimbându-se și distrându-se pe acolo. He was walking. El muncea. He was walking in the Muncea. garden. În He grădină. named the animals. He named the trees. He named everything. He was walking. El a numit animalele, copacii, a numit totul. Deci el muncea. Even in that perfect condition, it was necessary for him to work. Chiar și în acele condiții perfecte, a fost necesar pentru el să muncească. So, don't take this passage of scripture and confuse it with laziness. Deci să nu luați acest pasaj din Scriptură și să-l confundați cu lenevie. There's a passage in the book of Proverbs that says, a little sleep, a little slumber, and poverty is knocking at your door. Este un pasaj în care spune că cu puțin somn, puțină țipeală, Poverty is knocking at your door. și da, cu puțin somn și puțină țipeală, sărăcia îți va bate la ușă. Are we together? So Suntem God expects us to work, Dumnezeu se așteaptă ca noi să muncim, not to be lazy. nu să fim leneși. Okay? So Matthew chapter 6 verse 25 to verse 27 is not an excuse for laziness. Deci Matei de la 6, 25 cu 27 nu este o scuză ca să fim leneși. It is simply an instruction that once you have committed to God, Sunt simple instrucțiuni din moment ce te dedici lui Dumnezeu, don't worry about it. să nu te îngrijorezi. Once you have done your part, Atâta timp cât ți-ai făcut partea, leave it in the hands of God. lasă în mâinile Domnului. Do not worry about it. He will take care of it. Nu te îngrijora, El se va ocupa de tot. He asks, can you add a day to your life by worrying?
poți adăuga o zi vieții tale îngrijorându-te. Even an hour. Can you add an hour to your life by worrying about tomorrow? Poți adăuga o oră în plus vieții tale îngrijorându-te pentru ziua de mâine. Brothers and sisters, I want you to understand that worry and anxiety can be crippling. Frați și surori, vreau să înțelegeți că îngrijorarea și anxietatea ne pot îmbolnăvi mai tare. It is a chain that brings to people sicknesses and diseases. Este un lanț care aduce oamenii la boală. Conditions such as depression are caused out of worry. Condiții, cum ar fi și depresia, sunt cauzate de îngrijorare. And majority of the time, they are worries of imaginary things that may not even happen. De cele mai multe ori sunt griji și imagini pe care le facem, care nici nu se vor întâmpla vreodată. But they take away our energy and stop us from doing things. Dar ne fură energia și ne oprește să mai putem face alte lucruri. So that whatever could have been done fails to happen because of something that is imagined. Deci tot ce am făcut ne oprește din lucrurile pe care ni le imaginăm doar. And so Jesus says, do not worry. Iisus spune, nu vă îngrijorați. I understand already that you need something to eat. Știu deja că aveți nevoie de mâncare. Because I am the one who created your stomach. Pentru că eu sunt cel care a creat stomacul. So I know your stomach needs something to eat. Știu că stomacul tău are nevoie de mâncare. Trust that I can provide it for you. Crede-te că eu îți pot aduce mâncare. Brothers and sisters, God means business with His promises to His people. Frați și surori, Dumnezeu este serios în ceea ce spune. When He says He will do something for you, He means it. Când spune că va face ceva pentru tine, El chiar va face. So stop worrying and trust in Him. Și atunci încetați să vă îngrijorați și credeți-vă. Have faith that He will keep His word. Aveți credință că Domnul își va ține cuvântul. Every time we worry, we are driving ourselves crazy and we are pushing God away from our lives. De fiecare dată când ne îngrijorăm, ne nebunim și îl împingem pe Dumnezeu din viețile noastre. Proverbs chapter 12 and verse 25. Proverbe, capitolul 12, cu versetul 25. The Bible says, anxiety in a man's heart weighs him down. Biblia spune, anxietatea, neliniștea din inima omului îl doboară. But a good word makes him glad. Dar o vorbă bună îl înveselește. Amen. Worries and anxieties in the way a man down. Neliniștea, anxietatea doboară om. But a good word makes him glad. Dar o vorbă bună îl înveselește. And the good word comes from the Lord. Iar vorba bună vine de la Domnul. That He can give us peace. Ne poate da pace. But He can provide for us. El se îngrijește de noi. This is why, if you remember the message 2 weeks ago, Dacă vă amintiți mesajul de acum 2 săptămâni, and I said, when you have faith in God, am spus, când ai credință în Dumnezeu, it means that you are willing to let go of even the biggest need that you have in your life. asta înseamnă să lași deoparte și cea mai mare nevoie pe care o ai în viața ta. What you need to sustain you. Ce ai nevoie cel mai mult în viață. And trust that even without it, God can still Și să te încrezi că chiar și fără acel lucru Dumnezeu încă se poate îngriji de viață. That is faith. Asta înseamnă credință. But many times we worry. Dar de cele mai multe ori ne îngrijorăm. And we cling on to what is visible to the physical eye. Și ne rezumăm doar la ce este vizibil, la ochiul fizic. Because we are worried that God cannot take care of us. Pentru că ne îngrijorăm că Dumnezeu nu se poate îngriji de noi. And we miss out on God's blessings. Și în felul acesta ratăm binecuvântările Domnului. And so therefore Jesus says, De aceea Iisus spune, don't worry. nu te îngrijora. Amen. I know you need food. Știu că ai nevoie de mâncare. I will provide for you. Voi
Mă voi îngriji de lucrul acesta pentru tine. Don't worry. Nu te îngrijora. I know you need good health. Știu că ai nevoie de sănătate în trup. I am Jehovah, your healer. Eu sunt Jehova, vindecătorul tău. I know you need clothes. Știu că ai nevoie de haine. I can provide. Eu mă pot îngriji și de lucrul acesta. Amen. I can provide. We need to learn how to trust in God Trebuie să învățăm cum să ne credem în Dumnezeu. and have faith that what He has promised He will fulfill. Și să avem credință că El ce a promis se va împlini. So what, according to the Bible, is the solution to worry? Deci, care ar fi soluția conform Bibliei pentru a ne opri din îngrijorare? And I will build on it next Sunday. Voi construi pe baza acesteia duminica viitoare. Philippians chapter 4, verse 6 and verse 7. Filipeni, capitolul 4, versetul 6 și 7. I will read it in English while they get it on. Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts, your minds in Christ Jesus. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu, prin rugăciuni și cereri, cu mulțumire. Și pacea lui Dumnezeu, care vă întrece orice pricepere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Do not be anxious about anything, Nu vă îngrijorați de nimic, declares the word of God. spune cuvântul Domnului. But in everything, Dar în orice, in prayer and supplication. aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu. As I said, I will build on this next week because the topic for next week is the prayer of faith. Vorbim despre asta săptămâna viitoare, pentru că va fi despre credință. But I want to say to us this morning, Vreau să vă spun dimineața asta, the greatest weapon that God gave to the Christian is prayer. cea mai mare armă pe care Dumnezeu o dăruiește creștinului este rugăciunea. But it is the least used. Dar este cea mai puțin folosită. Because the reality is Christians don't pray. Pentru că în realitate creștinii nu se roagă. Are we together? Christians don't pray. Creștinii nu se roagă. There is nothing that brings the devil to fear more than a praying Christian. Nu este nimic care poate să aducă diavolului teamă mai mare decât rugăciunea. Even the weakest of Christians, Chiar și cel mai slab dintre creștini, when he's on his knees praying, când este pe genunchi și se roagă, it causes the devil to flee. cauzează diavolului teamă. For those of us who used to watch horror movies when we were not yet Christians, Pentru cei dintre noi care obișnuiesc să urmărim filme horror, poate când nu eram creștini, you remember when a ghost comes or an evil spirit comes, they would show the cross, two of us. Then the evil spirit would run away. vă amintiți când o fantomă venea, atunci arăta crucea și spiritul fugea, dispărea. Don't try that at home. Să nu încercați asta acasă. Because evil spirits are not afraid of crosses. Pentru că spiritul lor nu le este teamă de cruci. It is the spirit of Christ in you. De lor le este teamă de Duhul Domnului care este în tine. Where a Christian is praying, Când un creștin se roagă, the devil cannot be. diavolul nu poate apărea. Because there is power when you pray. Pentru că este putere când te rogi. Unfortunately, many times we do not pray. Din nefericire, de cele mai multe ori nu ne rugăm. 5 minutes of prayer 5 minute de rugăciune can change your whole week. poate schimba o săptămână întreagă. Are we together? Sunteți 5 minutes of prayer 5 minute de rugăciune can change your whole week. poate schimba întreaga ta săptămână. What about 10? What about 10 minutes? Dar 10 minute, What about 20 minutes? dar 20 de minute, What about an hour? dar o oră de rugăciune. Do you understand what I'm saying? Înțelegeți ce vreau să spun? I
I have done a personal experiment. Am făcut un experiment personal. Even during this time when we are reading the 1 year Bible, Chiar și acum când citim planul de un an al Bibliei, the days when I have spent consistent time reading the Word of God, zilele în care le-am petrecut, am petrecut timp consistent citind Cuvântul Domnului, I have peaceful thoughts. am avut gânduri liniștitoare, I have beautiful discussions with my wife. discuții frumoase cu soția mea, Amen. I have a lot of peace. am avut foarte multă pace. I do not have bad thoughts coming into my mind. Nu am avut gânduri rele care să vină minte, But the days when I don't read my Bible, dar ziua în care nu am citit Biblia, God forbid that anybody should open my mind. And the thoughts sneak out. Doamne ferește, Are we together? suntem împreună. And I'm sure that does not just happen only to me. Și sunt ferm convins că lucrul acesta nu mi s-a întâmplat doar mie. The days when I am on my knees praying, Zilele în care sunt pe genunchi și mă rog, my strongest days. sunt zilele cele mai puternice. It doesn't matter what people say. Nu contează ce spun oamenii. It doesn't matter what I have or I don't have in my pocket. Nu contează ce am sau ce nu am în I buzunar. have such peace in my life. Am avut atât de multă pace în viața mea și And în my inima mea. relationship with my wife, with my children and other people is beautiful. Relația cu copiii, cu soția mea și cu alți oameni este minunată. But the days when I don't pray, Dar zilele în care nu mă rog, I begin to be anxious. încep să devin neliniștit. So that when my wife speaks something to me, Și atunci când soția mea îmi spune ceva, I am not hearing what she is saying. nu prea aud ce îmi spune ea. I am assuming she is accusing me, even when she is not. Presupun că mă acuză, chiar dacă ea nu o face. So no matter what conversation we try to have, it will be good. Deci nu contează ce fel de subiect vom discuta. Va fi Because oribil. there is a different spirit that is operating inside me. Pentru că este un spirit diferit care se află într-un meu. A spirit that has been created by worry and anxiety. Un duh care este creat de îngrijorare și neliniște. So the only solution to worry and anxiety is prayer. Deci singura soluție ca să scapi de îngrijorare și neliniște este rugăciunea. And that is why Paul says, do not worry about anything. De aceea Pavel spune, nu te îngrijora de nimic. Just pray. Roagă-te. Amen. Just pray about it. Doar roagă-te. Just pray about it. Doar roagă-te. The power of the early church was in prayer. Puterea vechii biserici a stat la baza rugăciunii. When they were persecuted, Când erau persecutați, the Bible says they went to pray. Biblia spune că ei se rugau. And God gave them boldness. Dumnezeu se îngrijea de ei. God provided for this. The Bible says in the book of Acts chapter 2, and I want you to understand this, Biserica Grace. Vreau să înțelegi asta, Biserica Grace. Today we may be worried, how are we going to pay rent? Astăzi poate ne îngrijorăm cum vom reuși să plătim chiria, Where are we going to get seats? de unde vom lua scaune, Where are we going to get our guitar? de unde, cum vom avea o chitară. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Because the early church did that. Pentru că Biserica Veche a făcut asta. And the Bible says that there was no one amongst them that had any need. Și Biblia spune că niciunul dintre noi, indiferent de ce nevoie avea, Because the Lord blessed them. Domnul i-a binecuvântat cu tot ce au nevoie. That they had with overflow and they even shared with other people. Și au avut din belșug și chiar au împărțit cu alți oameni. Amen. The solution to worry is prayer. Soluția împotriva îngrijorării este rugăciunea. Every time a thought comes into your mind, what will we eat? De fiecare dată când un gând ne vine în minte, ce vom Don't mânca, even entertain that thought anymore. nu încerca să susții gândul acela. Just go to the Lord Mergi la Domnul and pray, God, și roagă. not our food. Doamne, dă-ne mâncare. Provide. Provide for us in the name of Jesus.
îngrijește de noi în numele Lui Iisus. And test and see if the Lord is with you. Puteți testa și veți vedea că Domnul este bun.